Salutare toată lumea, eu sunt Alex și bine am găsit la o nouă serie de Minecraft. Știu că nu am mai făcut de mult o serie de Minecraft și astăzi m-am gândit să fac încă o serie. Bun, hai să numim lumea se va chema Alex World. Alex World. Da. Și hai să o creăm. Așa și ne-a dat într-un biom de pădure. Stă așa. Așa. Ia să luăm noi niște lemn. Așa. Perfect. Acum să iau iarăși lemn. Să iau tot copacul ăsta și mă duc în altă parte. Așa. Astăzi, după ce voi filma acest videoclip de Minecraft, voi mai face încă un video de Asphalt Extreme și da. Așa. Așa se încarcă, să culegem și copacul. Stați așa, pun un pic pe pauză și revin imediat. Stați. Așa. Bun, deci am revenit. Da, ia să întorc asta din nou așa și bun, hai să mă duc în altă parte. Vreau să găsesc o parte de câmpie și văd că prea nu găsesc. Da, da, uite acolo. Ia să ne ducem mai încolo. Da, canalul nostru, canalul meu, de fapt, într-o 2 luni sau într-o lună, nu știu, am uitat, a crescut foarte, foarte mult. Deci în 2 luni, bine, mulți au făcut în 2 luni, mai mult ca mine, dar pentru mine 41 de abonați este un număr enorm. Deci îți dai seama, 41 de abonați să fie la tine, să zicem, să te duci la un fan meeting, da? Și să fie toți cei 40 de abonați ai tăi, 41. Deci îți dai seama, știți ce mulți sunt? 41 de abonați sunt ceva, dacă... Bine, când te uiți nu ți se pare mult, dar când îi vezi pe toți și aflați... Iap. Ia să urăm noi oaia asta. Așa, și trece oaia încoa, trece. M-am mărdat? Da, m-am mărdat. Deci așa să mai iau și ultima oaie și... Putem să-mi fac pat. A apărut Minecraft Story Mode, acela a apărut de mult. Dar era cu bani primul episod. Oh, un village! Yeah! Da, deci, cum am spus, primul episod era cu bani. Înainte. Acum vreo o lună, să zicem. Dar acum este gratis primul episod și e foarte șmecher. Deci, pe tabletă eu deja l-am terminat. Dar spuneți-mi dacă vreți... Wow, cât zombie villager! Get out of here! Ah! Get out of here, bitch! Așa. Deci, cum am spus, era cu bani, dar acum este gratis. Dar what the fuck, cât zombie villager de ăștia mai sunt? Deci cât s-au omorât pe aici? Deci asta pot să spun că e village-ul fantomă. Village-ul zombie. Deci în viața mea, deci și pe calculator și aici n-am văzut un ăsta sat cu atâția zombie villager în el, mai ales pe timp de zi. What the fuck, uite și acolo unul.
I hate this life. Deci, nu mai este niciun villager, cred. Băi, ăsta cred că e sat părăsit, bă. Nu are cum să fie un string aici. Da, bă, e stat părăsit ăsta. Deci, uitați-vă, nu are nici uși, nu are nimic. Și este și string acolo. Wow. E, măcar avem cartofi, morcovi, de toate. Și așa nu-mi plăcea să vin acum ca satul să fie nou, știți, și să aibă zombie în el și să nu mai are niciun villager. Nu rămâneam niciun caz. Da, ciudat. N-am văzut până acum Minecraft deloc, cred că satul ăsta. Sau am văzut, nu mai țin minte, dar așa zic. Bun, nu mai luăm semințe, că da. Hai să luăm și cartofi sau morcovi, ce-o fi ăștia. Așa, вообще. N-am mai văzut de mult în Minecraft, ăsta pe telefon. Pocket Edition, da. Cum se cheamă? Știi, m-am uitat cum se cheamă, dar asta mi-aduc aminte. Cum se cheamă aia? Știți că când te duci într-un village este o chestie de aia care îți dă iteme, să zicem iron, bla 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 și bla bla bla. Depinde, poți să-ți dai și diamond, poți să-ți dai și ce căcat, nu știu. Hai că se face noapte și azi o să mă adăpostesc aici. Așa, stați așa să culeg și asta repede. Și asta să mă adăpostesc aici. Cum am spus, eu imediat să pun aici două lemne. Aici așa. Bun, să facem un crafting. Am făcut și acest crafting. Și o să punem asta aici. Mamă, deja filmăm de 8 minute. Bă, hai că închei și eu episodul și revin. Cam acesta a fost episodul. Nu uitați să dați un like, un subscribe și share. Pa, pa!